Există un ziar românesc care apare neîntrerupt de peste 170 de ani. Apariția lui nu s-a oprit nici în timpul războiilor, nici sub ocupație străină, nici chiar în perioada comunistă. Și povestea lui începe chiar aici, pe această stradă din Sibiu. Salut! Eu sunt Horia Dinu și astăzi o să vorbim despre Telegraf Român, cel mai longeviv ziar din România și din Europa de Sud-Est. Strada pe care acum ne aflăm se numește Strada Mitropoliei, dar în trecut se numea Strada Măcelarilor. De ce? Pentru că aparținea Breslei Măcelarilor, cea mai puternică breslă din Sibiu. Pe această stradă, în ianuarie 1853, apare ziarul Telegraful Român la tipografia mitropolitului Andrei Șaguna. De ce se numește Telegraful Român? Păi pentru că la vremea respectivă, la mijlocul secolului XIX, telegraful electric era cea mai rapidă sursă de comunicare. Este echivalentul internetului de astăzi și prin acest nume, Andrei Șaguna lasă impresia cititorilor că toate știrile din ziar vor veni cu viteza telegrafului. Gândit inițial ca instrument de emancipare culturală pentru românii din Transilvania, în primii 10 ani ziarul a fost publicat cu caractere chirilice, ulterior s-a făcut tranziția către caracterele latine. Până la Marea Unire din 1918, ziarul a avut și un rol juridic. Explica pe înțelesul românilor transilvaneni legile maghiare și austriece ce se aplicau la vremea respectivă în Transilvania, ajutând în acest fel românii să se apere mai ușor în instanțe. În zilele noastre, ziarul funcționează ca buletin oficial al Arhiepiscopiei Sibiului și al Mitropoliei Ardealului, cu rol mai degrabă pe spiritualitate, teologie și ortodoxie. Ziarul are și o importantă istorie literară. În paginile lui au debutat poeții Zaharia Boiu și Alexandru Macedonski, iar scriitori renumiți precum Ioan Slavici, Ile Caragiale, Ion Creangă sau Vasile Alexandrii publicau în mod regulat texte în ziar. În timpul celui de-al doilea război mondial, ziarul l-a avut ca redactor șef pe nimeni altul decât preotul Dumitru Stăniloae, care a fost de curând canonizat de către Biserica Ortodoxă Română. Inițial, ziarul apare bisăptămânal, iar în timpul celui de-al doilea război mondial, mai exact pe finalul războiului, are chiar apariții cotidiene. Este momentul când facem întoarcerea armelor, după 23 august 1944, moment în care ziarul apare în fiecare zi, relatând evenimentele cele mai importante de pe frontul de eliberare al Transilvaniei de Nord-Est. În prezent, ziarul apare săptămânal sau periodic. Peste 170 de ani de apariție neîntreruptă. Războaie, imperii căzute, schimbări politice, sociale de orice natură, însă ziarul a supraviețuit. Dacă vrei să îl citești sau să-i explorezi arhiva, găsești linkurile în descriere. Importante arhive digitale regăsim pe site-urile Universității Lucian Blaga, pe site-ul Bibliotecii Astra din Sibiu, dar și pe platforma Ziarele Arcanum, ultima dintre ele fiind contra cost, deținând însă cea mai completă bibliotecă digitală a ziarului, toate numerele de la primul până în anul 2018. Dacă ți-a plăcut această poveste, abonează-te. Urmează și alte istorii interesante din inima Transilvaniei.